Vă mulțumesc foarte mult că mi-ați acordat atâta încredere și că ați venit astăzi aici. Vă mulțumesc din suflet. Noi suntem Aniela Petreanu și Bogdan Nicodim. Și personalul și conducerea acestei biblioteci, care a fost foarte deschisă și m-a susținut foarte mult. Vreau să mulțumesc, pentru că poate uit din cauza emoțiilor sau după o oră de lectură, să aduc mulțumiri și celei care a creat această vestimentație superbă, talentatei uneștence, care este Loredana, și atelier Couture chiar aici la noi în oraș. Îi mulțumesc foarte mult! Și Elenei Oancea, pentru prieteni Lenuș, care mi-a realizat coafura. Și Bogdan este tot din Onești. Și îl puteți găsi pe YouTube. Face parte din trupa Quantum. Am zis bine? Quantum, da. Voi citi poezii, după care voi citi scrisori din corespondența inedită Mihai Eminescu, Veronica Mica, din acest volum, Dulcea mea Doamnă, Eminul meu iubit. Iar poeziile vor fi în ordinea în care au fost scrise. O să încep cu La mormântul lui Aron, scrisă la doar 16 ani, pe când Eminescu era elev la Cernăuți. Acolo este și înmormântat Aron Bunul. Dacă nu ați făcut-o, vă doresc din suflet să vizitați mica Viena, așa cum este numit Cernăuțul. Suspine armonioase, colo, în Elisa.
Dumnezeul. Din străinătate. Când toți se înveselește, când toți aici se încântă, când toți își au plăcerea și zile fără nori, un suflet numai plânge, în dorul se avântă și la patriei dulci plaiuri, la câmpii râzători. Și inima aceea ce geme de durere și sufletul acela ce cântă amorțit, e inima mea tristă, ce n-are mânghiere, e sufletul ce arde de dor nemărginit. Aș vrea să văd acum natala nevâlcioară scăldată în cristalul pârâului de argint, să văd eu ce atâta iubeam odinioară a codrului tenebră, poetic labirint, să mai salut odată colibele din vale, dormind cu un aer de pace, liniștiri ce respirau în taină plăceri mai naturale, viseri misterioase, poetice șoptiri. Aș vrea să am o casă tăcută, mitutică, în valea mea natală ce undula în flori, să tot privesc la munte în sus cum se ridică, pierzându-și asa frunte în negură și nori. Să mai privesc odată câmpia înfloritoare, ce zilele-mi copile și albele a țesut, ce auzi odată copila murmurare, ce jocurile-mi june zburdarea mi-a văzut. Melodica șoptire a râului, ce geme, concertul cel întoană al păsărilor cor, cântarea în cadența frunzelor, ce vreme, născură acolo în mine șoptiri de un cingăș dor. Da, da, aș fi ferice de a-și fi încă o dată în patria iubită, în locul meu natal, să pot abine zice cu mintea înflăcărată visările jumiei, viseri de un ideal. Chiar moartea ce răspunde teroare în omenire, prin vinele vibrânde ghețoasele-i fiori, acolo m-ar adoarme în dulce liniștire, în visuri fericite m-ar duce către nori. Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie? Ce-ți doresc eu ție, dulce Românie, țara mea de glorie, țara mea de dor? Brațele nervoase, arma de tărie, la trecutul-ți mare, mare viitor. Fiarbă vinul în cupe, spume-ce bocalul, dacă fiți mândri astele nutresc. Căci rămâne stânga, deși moare valul, dulce Românie, asta ți-o doresc. Îngerul iubirii, îngerul de pace, pe altarul vestei tainic surâzând, ce pe Marte în glorii să orbească-l face, când cu lampa-i zboară lumea luminând, el pe sânul-ți vergin încă să coboare, guste fericirea raiului ceresc. Tu-l strânge în brațe, tu-i baltare, dulce Românie, asta ți-o doresc. Genele tale, să pot recunoaște trăsurile în spale, căci
cugetările sărmanului Dionis. Ah, garafa pântecoasă doar de speșnic mai bună și mucoasa lumânare sfărâind săul și-l arde. Și în această sărăcie te inspiră, cântă barde. Bani n-am mai văzut de un secol, vin n-am mai băut de o lună. Un regal pentru o țigară simplu norii de zăpadă cu chimere. Da, de unde? Scârție de vin, de vânt fereastra, în pod miau nămotani. La curcani vânătă-i creasta și cu pasuri melancolici, meditând în plănogradă. Ce frică! Îmi văd suflarea și căciula cea de oaie pe ureche am tras o zdravă, iar de coate nici că-mi pasă, ca țigană, care bagă degetul prin rara casă de nămot, cu amele coate eu cerc vremea de se înnoaie. Cum nu sunt un șoarec, Doamne, măcar totuși are blană? Mi-aș mânca cărțile mele, nici că mi-ar păsta de ger. Mi-ar părea superbă, dulce, o bucată de Homer. Un palat, bolta în părete și nevasta, o icoană. Mi-e fric. Iată pe mână cum codești un negru purec. Să-mi moi degetul în gură, am să-l prind. Ba, las, săracul. Pripășit la vreo femeie, știu că ar vedea pe dragul. Dar eu, ce-mi pasă mie? Bietul însă. La ce să-l purec? Și motanul toarce în sobă, de blaza cei. Măi, motane, vină cu să stăm de vorbă, unicea mic și ornic. De-ar fi în lumea asta un stat de mâțe zău, că în el te-aș pune vornic, ca să știi și tu odată boeria cei sărmane. Hei, că în clodiri se stinge căpățelul de lumină. Moșule, mergi de decul că nu vezi că s-a întunecat, să visăm favor și aur, tu un cotlon și un pat. De-aș putea să dorm în cale. Somna gândului odină, o, acopere ființa cu a ta mută armonie. Vin o somn, ori vin o moarte, pentru mine e tot una. Te petrece încă cu mâțe și cu pureci și cu luna, ori de nu, cui ce-i aduce? Poezie, sărăcie. Floarea albastră. Iarbe cufundat în stele și în nori și în ceruri înalte, de nu mai uita în galbă sufletul vieții mele. În zadar râuri soare și câmpiile asire și întunecata mare. Piramidele învechite urcă în cer vârful lor mari. Nu căta îndepărtare fericirea ta iubite. Astfel zise Mititica dulce întezindu-mi părul. Ah, i-a spus adevărul. Eu am râs, n-am zis nimica. Hai în codrul cu verdeață unde izvare plângă în vale. Stânca stă să se prăvale în prăpastia măreață. Acolo, în ochi de pădure, lângă balta cea senină și sub trestia cea lină, vom ședea în foi de mure. Și mi-i spune atunci povești și în ciuni poata curiță, eu pe un fir de romaniță voi cerca de mă iubești. Și de-a soarelui căldură voi fi roșie ca mărul, mi-o desface de aur părul să-ți astup cu dânsul gura. De mi-i dau sărutare, nimeni lume n-a s-o știe, căci va fi sub pălărie. Și apoi cine treabă are? Când prin cren s-a bibit luna în noaptea cea de vară, mi ținea de sub soară, te ținea de după gât. Pe cărare, în bolți de frunze, apucând spre sat în vale, nu-mi dea sărutări pe cale, dulci ca florile ascunse. Și sosind la porții plac, vom vorbi în întunecime. Grija noastră n-ai bonime. Cui ce-i pasă că mi-ești drag? Încă gură și dispare. Ca un stâlp eu stam în lună. Ce frumoasă, ce nebună e albastră, dulce floare. Și te-ai dus, dulce lune. Și-a murit iubirea noastră, floarea noastră.
floarea voastră. Totuși este trist în lume. Ea-și urma cărarea în codru. Eu mă iau pe a ei urmă, când ajung cu ea alături, răsuflarea mi se curmă. Mai răsuflu încă o dată. Zic o vorbă, ea trăsare și se uită în altă parte și răspuns deloc nu are. Dar mereu de ea mă apropiu și vorbesc și îi dau sfaturi. Ea se apără cu o mână și se uită tot în laturi. Când pe talie îi pun brațul, ea se frânge cumva să scape, dar o trag mereu spre mine, mai aproape, mai aproape. Mai mă vrea și mai se lasă. Capul ei mi-l pun pe umăr, pun pe ochii închiși, pe gură, sărutări fără de număr. Și la piept o strâng mai tare, răsuflarea mi se sfârșește. O întreb de ce-i mâinită. Iar ea ochii și deschide mari, puternici, plutitori. Îmi ești drag din cale afară, dar obraznic uneori. Cărțile. Shakespeare. Adesea te gândesc cu jale, prieten blând al sufletului meu. Izvorul plin al cânturilor tale îmi sare în gând și le repet mereu. Atât de crud ești tu și atât de moale. Furtuna-i azi și vinui glasul tău. Ca Dumnezeu te arăți în mii de fețe și înveți ce un ev nu poate să te învețe. De-aș fi trăit când tu trăiai, pe tine te-aș fi iubit atât cât te iubesc, căci tot ce simt de este rău sau bine, destul că simt, tot ție îți mulțumesc. Tu mi-ai deschis a ochilor lumine, m-ai învățat ca lumea să o citesc. Greșind cu tine chiar, iubesc greșeala, să aduc cu tine mi-este toată fala. Cu tine, da, căci eu am trei zvoare din care toată mintea mea culeg. Cu a ta zâmbire, dulce, lină, clară, al unui visuri eu ca florile leg. Mai am pe un înțelept. Cu acela iară problema morții lumii o dezleg. Și apoi mai am cu totul pentru mine un alt maestru care viu mă ține. Dar despre acela nici vorbă nu e. El e modest și totuși foarte mare. Să tacă el, să doarmă ori să-mi spuie la nebunii, tot înțelept îmi pare. Și vezi, pe acesta nu-l spun nimănui. Nici el nu vrea să-l știe oricare, căci el vrea numai să-mi adoarmă în brață și decât tine, mult mai mult mă învață. Singurătate. Cu perdelele lăsate, șed la masa mea de brad, focul tâlpâie în sobă, iar eu pe gânduri cad. Stoluri trec prin minte, dulci iluzii. Amintiri țăriesc încet ca greier printre negre vechi zidiri sau cad grele mângâioase și se sparmă în suflet trist cum în picuri cade ceas la picioarele lui Crist. În odaie prin unghiere s-a țesut păianjeniș și prin cărțile în vrafuri umblă șoareci fluiși. În această dulce pace îmi ridic privirea în pod și ascult cum învelișul de la cărți e milerod. Ah, de câte ori voit am ca să spânzuri lira în cui și un capăt poeziei și pustiului să pui. Dar atunci greier
șoareci, cu ușor măruntul mers, readuc melancolia, iar ea se face vers. Câteodată, prea rar, atârziu când arde lampa, inima din loc îmi sare când aud că sună cleampa. Este ea. Deșarta casă dintr-o dată îmi pare plină, în privazul negru al vieții e o icoană de lumină. Și mi-e ciudă cum de vremea să mai treacă se îndură, când eu stau șoptind cu draga, mână-n mână, gură-n gură. Toate numai eu știu să le ascult. În alumele întuneric te asemăn unui prinț ce se uită atânt în ape cu ochii negri și cu minți. Și prin vuietul de valuri, prin mișcarea ta de ierb, eu te fac să auzi în taină mersul cărbului de cer. Eu te văd răpit de farmec, cum un gând cu glas domol, în apei strălucire întinzând piciorul gol și privind în luna plină la văpaia de pe lac. Anii tăi se par ca clipe, clipe dulci se par ca veacuri. Astfel zise-le-n pădurea bolți asupra împlătinând, șuieram la ei chemare și-am ieșit în câmp râzând. Astăzi, chiar te m-aș întoarce, înțelege, nu mai pot. Unde ești? Scrisoarea întâi. Când cu gene ostenite seara suflu în lumânare, doar ceasornicul urmează lunga timpului cărare, căci perdelele într-o parte când le dai și în odaie luna varsă peste toate volupta sa ei văpaie, ea din noaptea amintirii o vecie întreagă scoate de dureri pe care însă le simțim ca în vis pe toate. Lună tu, stăpâna mării, pe alungul boltă luneci și gândirilor dând viață suferințele întuneci. Mii pustiuri scândeiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascunde în umbră strălucire de izvoară. Peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți străbătute de-al tău farmec, ție singură ți-arăți. Și câte mii de case limpă pătruns ai prin ferești, câte frunți pline de gânduri gânditoare le privești. Vezi pe un rege ce împânzește globul în planuri pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un sărac. Deși trept deosebite le-au ieșit din urna sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții. La același șir de patim deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii, ori neghiopi. Unul caută în oglindă, deși buclează al său păr, altul caută în lume și în vreme adevăr. De pe galbenele file el adună mii de coși, a lor nume trecătoare le înseamnă pe răboși. Iar altul parte lumea,
de pe scândura tărâmii. Socotind câta urmare poartă în negrele corăbii, iar colo, bătrânul dască, cu a lui haină roasă în poarte, într-un calcul fără capăt, tot socoate și socoate și, de frig la piept și încheie, tremurând halatul vechi, își înfundă cât un guler și bumbacul în urechi. Uscățiv, așa cum este, gârbovit și de nimic, universul fără margini e în degetul lui mic. Căci sub fruntei viitorul și trecutul se îngheagă. Noaptea adâncă a veșniciei, el în șirul o dezleagă. Precum Atlas în vechime sprijinea cerul pe umăr, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr. Un tablou din scrisoarea 3. Au prezentul, nu ni mare? N-o să-mi dea ce o să cer? N-o să aflu între ai noștri vreun falnic juvaier? Au la Sibaris, nu suntem lângă capiștea spoielii? Nu se nasc glorii pe stradă și la ușa cafenelii? N-avem oameni ce se luptă cu retoricele suliți în aplauzele grele a canaliei de uriți? Panglicari în ale țării care joacă ca pe funii măști cu toate de renume în comedia minciunii? Patrioții, virtuoșii, ctitor de așezăminte unde spumecă de sfârâul în mișcări și în cuvinte. Cu evlavie de vulpe ca în strane șed pe locuri și aplaudă frenetic schime, cântece și jocuri. Și apoi în sfatul țării se adun să se admire. Bulgăroi cu ceapa groasă, grecotei cu nas subțire. Toate mutrele acestea sunt pretinse de romani. Toată greco-bulgărina e nepoata lui Traian. Spuma asta înveninată, asta plebe ăst cu noi, să ajungă a fi stăpână și pe țară și pe noi. Tot ce în țările vecine smintit și stârbitură, tot ce-i însemnat cu pata putrejunii de natură, tot ce-i perfid și lacom, tot fanarul, tot iloții, tot se scurser aici și formează patrioții, încât fompii și plecarii, găgăuții și cușații bâlbâiți cu gura strâmbă, sunt stăpânii ăstei nații. Voi sunteți urmașii Romei? Niște răi și niște fame. E rușine omenirii să vă zică vouă oameni. Și această ciumă în lume și aceste creaturi nici rușine n-au să ieie în smintitele lor guri gloria neamului nostru spre a o face de ocară. Îndrăznesc ca să rostească până și numele tău. Țara. La Paris, în lupanare de cinismul și de lene, cu femeile pierdute și în orgiile obscene, acolo v-ați pus averea, tinerețele la stos. Ce a scos din voi apusul când nimic nu e de scos? Ne-ați venit apoi, drept minte, o sticluță de pomadă, cu monoclu în ochi, drept armă pețișor de promenadă, vestejiți fără de vreme, dar cu creier de copil. Drept știință având în minte vreun vals de balmabil, iar în schimb cu averea toată vreun papuc de curtezană. O, te admir, progenitură de origine romană! Și acum priviți cu spaimă fața noastră sceptic rece. Vă mirați cum de minciună astăzi nu vi se mai trece? Când vedem că toți aceia care vor pe mare aruncă, numai balul îl vânează și câștigul fără muncă.
Azi, când fraza lustruită nu ne poate înșela, astăzi alții sunt de vină, domnii mei. Nu este așa? Prea v-ați arătat arama sfâșind această țară. Prea făcureți neamul nostru de rușine și ocară. Prea v-ați bătut joc de limbă, de străbuni și obicei, ca să nu se arată odată ce sunteți. Niște mișei. Da? Câștigul fără muncă, iată singura pornire. Virtutea? Ionerosie. Geniul. O nefericire. Dar lăsați măcar strămoșii ca să doarmă în col de cronici. Din trecutul de mărire v-ar privi cel mult ironici. Cum nu vii tu, țepești, Doamne, ca punând mâna pe ei, să-i împarți în două cete, în smintiți și în mișei, și în două temniți large cu deasila să-i adun, să dai foc la pușcărie și la casa de nebun. Lângă stavul noi noaptea întreagă.
La steaua. La steaua care a răsărit e o cale atât de lungă că mii de ani i-au trebuit luminii să ne ajungă. Poate de mult s-a stins în drum în depărtări albastre, iar raza ei abia acum luci vederii noastre. Icoana stelei ce-a murit încet pe cer se suie. Era pe când nu s-a zărit. Azi o vedem și noi. Tot astfel când al nostru dor pieri în noaptea adâncă, lumina stinsului amor ne urmărește încă. București, 31 octombrie 1879. Draga și dulcea mea mică, de când ai plecat tu, n-a plecat numai fericirea, ci și liniștea și sănătatea mea. Dureri reumatice am început a simți în picioare, însoțite ca totdeauna de dese bătăi de inimă. Nu este, nu poate fi mai mare deosebire decât între mine acum 2 săptămâni și între mine astăzi. De unde eram cu tine fericit și mulțumit, acum sunt singur, nemulțumit, rău dispus prin singurătate și boală, obosit de viață. Veronica, dragă Veronica, când nu m-ai mai iubit să știi că mor. Îți scriu târziu pentru că abia la altăieri m-am mutat. Adaugă pe lângă asta că abia în ziua de Sfântul Dumitru am găsit casă, că am trebuit să mut lucrurile în 2 locuri, că pe lângă aceasta s-a mutat și redacția și tipografia, apoi că am zilnic de lucru pe lângă tribulațiunile mele personale și vei înțelege de ce am preferat a nu-ți scrie decât a-ți scrie în fugă. Când gândesc la tine, mi se umplu ochii de lacrimi și nu mai găsesc cuvinte să-ți spun ceea ce de 1000 de ori ți-am spus, că te iubesc. Această unică gândire, care e izvorul fericirii și a lacrimelor mele, această unică simțire care mă leagă de pământ e totodată și izvorul îngrijirilor mele. Veronica, dragă, au n-am fost noi prea fericiți într-o lume în care fericirea nu poate exista? Este în lumea asta destul loc pentru atâta iubire cât o avem? Nu este amorul nostru o anomalie în ordinea lucrurilor lumii, o anomalie pentru care gata să fim pedepsiți? Se potrivește amorul și suferințele noastre cu o lume în care invidia, răutatea domnesc peste tot și pururea? Și când gândesc în viața mea compusă din suferințe fizice și rele morale, ca o excepție tu mi-ai dat zile aurite, pot crede în dăinuirea acestei excepții? Dulce și dragă Veronica, doresc ca amorul unui nenorocit ca mine să nu fie aruncat o umbră în viața ta senină, în sufletul tău plin de veselie, precât e plin de un gingaș și nesfârșit amor. Iubește-mă și iartă-mi păcatele, căci tu ești Dumnezeul la care mă închin. De acum îți voi scrie mai des, deși sărmanele voi scrise sunt departe de a plăti o singură îmbrățișare a ta, dulcea mea copilă. Am sărutat cel puțin această foaie care va intra în mâinile tale cele mici, de la care își așteaptă toată fericirea, al tău, Eminescu. București, 28 decembrie 1879. Dulcea și mânioasa mea mică, în genunchi te rog, acoperindu-ți picioarele cu sărutări, să mă ierți fie pentru cea din urmă oară de neglijența extremă de care m-am făcut vinovat și dacă îți spun de ce n-am scris, nu crede că voiesc să mă scuz, căci nu am scuze și nu merit iertarea ta. Una, crede că săptămâna trecută a fost toată plină cu insipide discuții asupra drumului de fier, discuții care țineau până la 9-10 seara la care opoziția lua parte, căci toți au vorbit din partidul alb. Am fost față, de silă, obligat și peste voia mea.
am fost față la toate discuțiile acele care se începeau la 2 după amiază și se mântuiau la 8 seara. Închipuiește-ți că, având de lucru dimineața, ajungeam iar să n-am timp să mănânc măcar. Sărbătorile, îngerul meu cel dulce care nu vrei să mă crezi, le-am petrecut bolnav între cei 4 pereți ai mei. Numai într-o zi a venit Maiorescu la locuința mea din Mahala și m-a luat la masă, căci, deși invitat, n-am voie să mă duc nicăieri. Dacă însă este cineva în Iași care să zică că m-a văzut petrecând, acela minte. N-am nici viață, nici mântuire, nici petrecere fără de tine. Și cum că n-am, cum că nu pot avea? Vei vedea, poate mai curând de cum crezi. Ție-ți trebuie să mor eu ca tu să crezi de plin în iubirea mea. Te rog, Veronica, nu scuza dacă vrei, nu mă ierta chiar. Dacă vrei să mă pedepsești mai mult decât sunt pedepsit eu de cer și de oameni, dar te rog, nu te supăra. Păstrează sufletul vesel și dacă nu vrei să mă ierți, râzi cel puțin, căci conștiința că tu suferi îmi trece ca un fier roșu prin inimă. Dacă aș fi aproape de tine, mi-ai întinde cel puțin vârful piciorului să-l sărut și poate m-ai ierta, dar așa, neavând altă cale de a te face să te înseninezi decât un contei și o coală de hârtie, desper de a te putea desmânia. Aștept telegramele ca să scriu iar, să scriu de meserie, scrie-mi iar numele pe mormânt și n-aș mai fi ajuns să trăiesc. Căci a suferi atâta pentru ce? Pentru ca să te nefericesc și pe tine? Pentru ca și pe tine să te atrag în adâncimea mizeriei mele sufletești? A suferi atât nu este nici drept, nici are vreun scop. Necutezând a săruta mâinile, Veronica mea cea dulce, te rog, te rog să mă ierți și rămân robul tău pentru totdeauna, Emil. Și când cu munca mea vom fi în stare să ne facem cuibul nostru de primăvară adevărată a vieții, eu să-ți trimit scrisorile înapoi, să fiu nebun de aruncat de la mine unica mea fericire, care e doamna Veronica. Măi, puiuțule, mă rog, fie fi cu minte și crede-mă că nici când speranțele mele n-au avut aripi mai lungi și inima mea mai multă dragoste pentru dumneata. Singura prințesă și singura proletară pe care eu, mincinosul, netrebnicul și caragiozul o iubesc, e doamna Veronica, care îmi face zi neprită de câte ori sunt atât de netrebnic de a nu-i scrie o săptămână, de a nu scrie tocmai când s-aprinde casa și sunt pe cale de a-mi scoate o soartă asigurată din acest dedal al mizeriei omenești. Mintea ta minte, drăguța mea pasăre care mă ocărăști și pe care eu o iubesc. Eu, iezuitul, iprocritul care cu premeditație am voit să te compromit în ochii lumii, eu care am compromis în ochii lumii pe dulcea mea nevastă. Și tu ai devenit o groază pentru toată lumea. Fii o groază pentru toți, numai fii un înger pentru mine și totul se împacă. Și zi, de la sfârșitul lui decembrie ai înțeles planul, tactica și purtarea mea perfidă? Eu nu mă îndoiesc că acest plan, această tactică, această purtare perfidă vor avea următorul rezultat. La sfârșitul lui decembrie, curent, o casă și o masă, un trup și un suflet, o inimă și un gând, o Veronica și un netrebnic Emin Aga. De vrei, de nu vrei, Broni, te sărut chiar cu deasila și rămân ipocritul, netrebnicul, tacticosul, plănuitorul perfid, însă pururea al tău, Emin. Primește timpul și vezi fără îndoială prima pagină plină de revistă.
care de 22 de zile încoace sunt scrise toate aproape exclusiv de mine. Îți poți închipui, dar că sunt supraîncărcat cu fel de fel de prostii, încât sunt 2 zile de când nu ți-am răspuns. Și cu toate acestea te-aș mânca de dragă ce mi-ești, Cocheto și Biondineto. Ziua n-am răgaz de lucru și tău, noaptea n-am răgaz de tine. Visez comedii, romane și epopee întregi în care cuța e amestecată și nu îmi pace. De seară mă duc la Maiorescu spre a mă întâlni din nou cu reprezentanții Parlamentului, fără de sfârșit Gane și Jac, căci de moalele Conta nu mai vorbesc. Promite, promite și apoi e rușine de Brătianu să urgeze afacerea ta, puiul meu cel dulce, care o duce greu. Mâine îți scriu din nou și îți spun ce ispravă sau neispravă vor face vestiții amici. Cuță scumpă și neprețuită, acesta e caracterul afurisit al lumii acesteia, amici reci și dușmani fierbinți. Tot singurul bine din lumea aceasta e dragostea cea adevărată, care nu cunoaște nici răcire, nici scădere. Căci tot mai dragă mi-ești pe zi ce merge, zic eu în iambi. Cuță dragă, mă întreb când viu la Iași, nu spun nimic, ca și în rândul trecut. Numai deodată e să te pomenești cu mine ca din senin. Câteodată îmi vine să fug, să las toate încurcate, și timpul, și politică, și tot, și să te trezești cu mine pe dindos răsărit ca umbra și prinzându-te în brațe. Te sărut de mii, de mii de ori, draga și dulcea și neprețuita mea cuță, și rămân pentru totdeauna al tău, Emin. București, 12 octombrie 1880. Doamna mea, îmi permiteți a nu mai ști ce să vă răspund. După ce singura ați rupt relațiile cu mine, după ce le-ați dat o publicitate pe care eu nu le-o dădusem nici când, după ce în sfârșit, prin nenorocita comunicare a unor mărturisiri ce avusesem imprudența de a vi le face, ați făcut ca în adevăr întregul cerc de cunoștințe de care mă bucuram să fie revoltat în contra mea, veniți acum a adăuga tuturor grijilor mele zilnice o nouă grijă, atribuindu-mi o responsabilitate pe care, oricât de drept aș fi, nu pot recunoaște în măsura în care mi-o atribuiți. Niciodată, Doamne, desfacerea noastră de-ar fi trebuit să aibă loc, nu s-ar fi căzut a se face cu atâta amărăciune cu care ați făcut-o dumneavoastră. După ce, dar veninul acestei amărăciuni m-a desiluzionat cu desăvârșirea asupra suportabilității unor relațiuni între noi, după ce am judecat că continuarea lor ar fi o nenorocire pentru dumneata și pentru mine, după ce, astfel zdrobit de această convingere care mi se impune prin deosebirea caracterelor noastre, m-am mulțumit cu visul unei fericiri trecute, știind bine că alta viitoare nu mai e cu putință, dumneavoastră pare că găsiți o deosebită plăcere de a mă tortura cu destăinuirea unor hotărâri copilărești și condamnabile, la care nu m-aș fi așteptat din partea unei femei atât de inteligente, atât de grațioase precum sunteți dumneavoastră. Doamnă, crede-mă odată că ceea ce dumneata presupui că e amor din partea dumitale nu e decât îndărătnicie. Dacă această îndărătnicie s-ar putea înlătura prin declararea că ești frumoasă, inteligentă, demnă de a fi iubită de alți oameni superior nimicniciei mele, ți-aș face bucuros. Fii bună și nu te crede disprețuită de mine. Dar sentimentul meu nu mai poate fi de acum înainte decât stimă și amiciție, nici când acela care a fost atât de adânc tulburat, fie de împrejurări, fie de noi înșine. A dumneavoastră supus, Mihai Eminescu. Momoții, dragă, din faptul că nu ai căpătat ieri de peșă, vei fi conchis fără îndoială că ieri nu a fost la ordinea zilei petiția ta. De la 1 până la 4 și jumătate am stat ieri la cameră în deșert. Nicu Gane mi-a spus că o să fie sâmbăta viitoare, ceea ce doresc și eu, pentru ca să se mântuie odată.
Pe pezevenchiul cel de gret, Caragiale nu-l mai primi, te rog. Sau dacă îl primești, te oblig să fie și câmpeanca de față. Pentru că nu voi stărâni tu, om sincer și adevărat, incapabil de viclenie și minciună, sub impresia acestui șarpe veninos, acestei arhicanalii ingrate, mincinoase și spioane. Ce mai are a-ți spune azi, când a aruncat asupra fericirii noastre cea mai neagră injurie? Eu nu știu cum tu nu ai sentimentul pe care îl am și eu și nu recunoști că apropierea acestui mizerabil de tine e o injurie mortală pentru noi amândoi. Din purtarea ta în această chestiune delicată, voi face un merit, dacă va fi bună, un merit pentru care îți voi fi recunoscător toată viața mea. Micuță, fii cu minte, pe mine mă apucă iar furia născută caracterului meu, gelozia, cea mai rea și mai amară din toate patimile. Te rog să nu hrănești dacă nu vrei să-mi iei liniștea trebuincioasă pentru a iubi atât de senil, pe cum te-am iubit în momentele cele mai bune ale vieții. Te sărut din creștet până în tălp și rămân al tău, Emil.
respingeri. Acum ai fost, fiindcă fără să mă aștept, am primit scrisori de la tine. Mițule, nu te supăra dacă cu o veselie nebună care mă caracteriza, îți spun că m-au apucat hachițele cuchetăriei, dar ce vrei? Speranța că am scăpat, știi tu de ce? Mă face să-mi ies din piele, mi se pare că am născut din nou. Am început a mai prinde puțin la viață și putere, toate îmi par bune și frumoase. Spre avaria mi-am tăiat părul ala vienoas și îl frizez în toate zilele. În fine, mi-am cumpărat pălărie neniș și botine lui Skens și alte mofturi. Numai un lucru mă deranjează, e un fric nemaipomenit prin ea și nu prea pot să mă preun cum doresc. Mai tropoțele, întâmplător, să vezi pe Costinescu, te rog foarte mult să-i amintești, să-mi trimită cel puțin 100 sau 200 de franci pe Paști. Eu încă îi voi scrie. Eminule, scrisoarea ta e foarte posomorâtă. Mi-i da voie fără să te superi dacă te voi acuza pe tine, oricât de greu ți-ar merge. Tu vrei singur să ridici la nesfârșit piatra lui Sisif. Tu puteai când ai fost la Iași să vorbești cu Pogor și să capezi ceva la Iași. Eu nu insist, mițule, dintr-un sentiment de delicatețe care l-am față cu tine, ca să vin numai decât la Iași. Lucru pe care dacă ai ținea cât de puțin la mine, ar trebui să-l faci. Dar crezi că mă aranjează istoria asta? Trebuie să recunoști în mine că eu prefer să mi se impună decât să impun. De aceea, las să vedem care o fi rezultatul. Mițicule, uitam să-ți spun că mi-am luat un corset cu dantele albastre. Ce vrei, iar m-am făcut cochetă ca acum 2-3 luni. Bancă și mai cochetă. Eminescule, alaltă ieri a fost la mine Madame Humbel, am vorbit de tine și de poezia ta, am spus că ai fost prin ea și ea mi-a zis că și domnul Maiorescoare a venit, mă voi duce să-l ascult. Eminescul meu șerii, spune-mi și răspunde numai decât, e ordin împărătesc. Mai iei tu medicamentoasele tale? Și cu aceasta am onoarea de înștiința că mă așteaptă așternutul și mă duc să mă culc singurică cu gândul la scumpul meu. Veronica, 12 martie 1880, Iași. Mițule băieți, iubit și drăgălaș, azi ți-am mai scris o scrisoare neștiind că voi primi un răspuns de la tine. Tu iar începi cu gelozia ta tradițională și de tristă amintire. Bine, mițule, nu recunoști tu că hachițele cochetăriei mele e o consecvență naturală și e mai mult o compensație și, mai bine zicând, un cer mai senin după o lungă suferință fizică și sufletească care am avut-o toată iarna și, spun drept, mai umplu pustiul vieții care... Dar o mițică cochetărie, dă-mi voie să o pratichez. E ceva atât de născut în mine și care nu e deloc afectat. Cu aceasta te sărut, te pup, Miguel. Miguel, și te rog să-mi scrii că de nu e poznă mare, mă fac și mai cochetă, parte de spoar. Mițule, sunt adevărat puțin cam veselă, îmi pare că am născut din nou. Te pup, te sărut, dulcele meu amant și viitor bărbățel. Veronica, 15 martie 1880. Crăiasa alegându-te, îngenunchem rugându-te, înalță-ne, ne mântuie din valul ce ne bântuie, fii scut de întărire și zid de mântuire, privirea-ți adorată asupra ne coboară, o Maică prea curată și pururea Fecioară. Marie, noi, ce din mila Sfântului umbră facem pământului, rugăm-ne îndurărilor luceafărului mărilor. Asculta noastră plângeri, regine peste îngeri, din neguri te arată lumină dulce, clară, o Maică prea curată și pururea Fecioară, Marie.
ce pot să fac eu mai bun și mai frumos, voi face pentru voi. Mulțumesc mult! Și vreau să-i mulțumesc doamnei mele învățătoare, care mi-a pus în mână primul text dramatic. Doamna mea învățătoare se numește Cipotaru Maria, iar fiica dumneai, Doina, lucrează aici.